Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și astăzi vă propun un sos dietetic care poate înlocui cu succes maioneza, având de 15 ori mai puține calorii decât maioneza clasică. Nu conține strop de ulei, este foarte fain, fin, cremos, se poate folosi la salată băf, la ouă umplute, salate de ciuperci cu maioneză, salată de conopidă sau de fasole verde. Practic poate înlocui maioneza. Haideți să vedem cum se face. Din ingrediente ieftine și foarte rapid. Pentru maioneza dietetică, care are de 15 ori mai puține calorii decât cea clasică, avem nevoie de 4 ouă fierte timp de 5 minute. Gălbenușul lor arată așa, da? Deci nu e nici cleios, dar nici fiert tare. 300 de grame de iaurt grecesc. Iaurt grecesc, să ne înțelegem, este de fapt în stil grecesc. Și aici am o variantă cu 2% grăsime. Este și cu 10%, de acolo deja avem grăsime mai multă și mai multe calorii. Ce ar fi de spus că iaurtul în stil grecesc este preparat în România, după metoda grecească, care ce presupune? Strecurarea iaurtului clasic. Pentru că are foarte mult zer, iaurtul natur simplu, și atunci ăsta se strecoară și se obține un iaurt cu o textură cremoasă, da? Pentru că mulți cititori au zis că de ce nu folosim iaurt românesc. În primul rând, iaurtul nu e românesc, pentru toată planeta asta face iaurt, din lapte fermentat și lapte bătut și alte produse. Dar, în mod special, iaurtul în stil grecesc este indicat pentru această rețetă. El are cam 61 de kilocalorii la 100 de grame. Uleiul are 900 de kilocalorii la 100 de grame, sau mă rog, de mililitri. Mai am nevoie de 4 lingurițe rase de muștar, simplu, de masă, da? Și un pic de sare. Se lucrează totul cu blenderul de mână în paharul blenderului. Și începem. Punem ouăle, așa jumătăți. Uite ce fain este. După ce fierbeți ouăle, imediat le puneți sub jet de apă rece și le răciți foarte bine, că atunci se vor decoji ușor. Și ele trebuie într-adevăr să fie reci, să nu fie aici ouă calde, de-abia fierte. Peste ele pun muștarul. Revedem. 1, 2, 3, 4. Mie îmi place cu muștar. Mai mult. Și iaurtul grecesc. Tot intră în blender. Așa. Sarea se pune la final. Și acum procesăm totul. Și gata. Uite ce fain e. Acum curățăm blenderul. Acum punem sare după gust. Cine dorește mai poate pune lămâie, dar nu prea e nevoie pentru că iaurtul are o aciditate proprie. Dar în funcție de gust, la fel se poate pune un pic de piper alb măcinat. Hai să vedem. Mai merge un pic de sare. Și gata. Dăm un pic la rece și pe urmă o folosim la tot ce dorim, de la ouă umplute până la salată băf și altele. O să vă povestesc în curând. Am lăsat maioneza dietetică un pic la frigider, ca și cantitate 500 de ml, fix. Atât am obținut. Și acum o punem într-un vas de servire. Uite cât e de faină. Foarte fină, foarte gustoasă. Excelentă. Na, ce spuneți? Se poate folosi la ouă umplute, la salată băf. Acum, în funcție de marca de iaurt, se poate să iasă mai groasă sau mai fluidă. Vedeți, prin încercări. Eu am făcut-o de 3 ori până acum. Odată a ieșit mai groasă, odată mai fluidă, acum mai între. Avem pe blog și salata băf cu maioneză dietetică. E o minunăție. Și chiar merită încercată pentru că aveți de 15 ori mai puține calorii în orice preparat decât cu maioneză clasică. Nu uitați să vă abonați, încercați rețeta, că ați văzut că din
ingrediente foarte ieftine. Spuneți-ne cum v-a ieșit, foarte multă lume a testat-o și le-a ieșit perfect și vă așteptăm și la următoarea rețetă cu drag. Ciao!